Bună ziua! Numele meu este Camelia Drăghici și împreună cu colega mea Ileana Manciulea vă prezentăm cursul de monitoring de mediu, schema de principiu și activitățile corespunzătoare. Acest curs va prezenta următoarele capitole: obiectivele monitoringului de mediu, schema de principiu a unui monitoring de mediu, activitățile corespunzătoare și ce înseamnă să caracterizezi un component de mediu, calitatea lui. La sfârșitul cursului, cursanții vor fi capabili să înțeleagă importanța activității de monitoring de mediu, structura unui sistem de monitoring, adică schema și activitățile corespunzătoare, și necesitatea activităților care să fie urmate pentru a putea caracteriza probele de mediu. Monitoringul de mediu este o activitate complexă, bazată pe achiziția de date despre calitatea mediului, obținută în urma unor măsurători sistematice și pe termen lung a unor parametri sau indicatori de calitate a mediului, care să aibă acoperire spațială și temporală, organizată astfel încât să asigure controlul poluării. În continuare, vom prezenta schema etapelor activităților de monitorizare a mediului, prima etapă fiind cea de planificare, care începe cu definirea problemei. În această etapă se identifică activitățile cu potențial impact semnificativ asupra mediului. Avem o problemă de mediu sau nu? După definirea problemei de mediu, este necesară organizarea sistemului, care urmărește câteva aspecte. Stabilirea instituțiilor responsabile sau abilitate să efectueze programul de monitorizare a mediului, organizarea laboratorului cu personal specializat, cu echipamente și metode analitice adecvate și organizarea programului de monitorizare cu stabilirea parametrilor de interes, a punctelor și campaniilor de prelevare. Întreaga activitate trebuie să fie astfel condusă încât să asigure calitatea proceselor și controlul acestora. Următoarea etapă în monitorizarea calității mediului este cea de execuție. În această etapă au loc samplingul și măsurarea parametrilor de interes stabiliți. Samplingul este un termen care definește două activități efectuate pe probele de mediu. În primul rând, activitatea de preluare, de prelevare a probelor de aer, apă, sol, eventual biotă. Apoi, activitățile corespunzătoare pregătirii probelor. Acestea au ca scop aducerea probelor într-o formă măsurabilă. Măsurătorile se bazează pe metode și tehnici analitice, iar pentru analizele de mediu există metode standardizate atât pentru prelevare, pregătirea probelor și pentru cele de măsurare. După etapa de execuție urmează cea de evaluare. Aceasta constă în activități menite să transforme informațiile obținute în urma măsurătorilor în informații utile de tip rezultat. Datele de măsurare sunt achiziționate, apoi prelucrate pe baza unor legi fizico-chimice, până la exprimarea lor sub formă de rezultat final. Rezultatele se prezintă sub formă de tabele sau grafice de evoluție a parametrilor monitorizați, de cele mai multe ori sub formă de concentrație a poluanților, evoluția lor în spațiu și în timp. Această formă de prezentare a rezultatelor va permite formularea unor concluzii. Dacă concluziile răspund problemei identificate, se poate completa un raport final al monitorizării. Dacă concluziile nu răspund problemei formulate, ciclul etapelor monitorizării se reia prin identificarea etapelor deficitare în rezolvarea problemei. Astfel, schema programului de monitorizare, care cuprinde etapele principale ale activităților, este prezentată complet, de la definirea problemei până la formularea raportului final. În continuare, urmărind etapele principale ale programului de monitorizare a mediului, vom prezenta și ce rezultă în urma fiecărei activități.
Pe această schemă am păstrat etapele de planificare, de execuție și de evaluare, cu culorile redate în schema anterioară, iar cu roșu vor fi prezentate rezultatele activităților corespunzătoare. În primul rând, trebuie să cunoaștem câte ceva despre componentele de mediu. Ce anume monitorizăm? Componentele de mediu sunt aerul atmosferic sau de exterior și cel de interior, apele de suprafață și cele subterane, solurile și subsolurile și biota constituită din plante și animale. Aerul și apele sunt considerate vectori de propagare a poluanților. Pentru ambele cazuri se urmăresc separat emisiile și imisiile. Emisiile reprezintă poluanți eliminați în mediu din diferite surse, numite emisari. Imisiile reprezintă conținutul total al poluanților din mediu, rezultat cumulat de la mai mulți emisari. Solul este considerat ca o interfață care preia poluanții din aer și ape. În fine, biota, formată din plante și animale, poate fi utilizată ca biomonitori. Ca urmare a definirii problemei, se pot formula scopul și obiectivele programului de monitorizare a calității mediului. Acestea diferă în funcție de tipul de program de monitorizare. Un astfel de monitoring se poate baza pe proiecte dezvoltate de colective de cercetare. Acestea își propun să asigure informații obiective despre calitatea aerului, a apelor și a solurilor, pe baza cărora să determine legătura dintre prezența poluanților în mediu și impactul lor asupra organismelor vii. Al doilea tip de monitoring este unul de sistem, organizat de instituțiile autorizate. În acest caz, se urmărește în primul rând determinarea poluanților prezenți în mediu, dar și evaluarea impactului lor asupra organismelor vii. Aceste studii se bazează pe obținerea de informații despre calitatea aerului, apelor și solurilor, se urmărește în ce măsură rezultatele obținute sunt în conformitate cu reglementările naționale și internaționale și, în plus, un sistem de monitorizare a calității mediului permite evaluarea unor tendințe de evoluție prin care să se identifice problemele posibile în viitor. Etapa de planificare și organizare are ca rezultat programul de monitoring. Acesta constă în stabilirea următoarelor: parametrii sau indicatorii care vor fi monitorizați, poziționarea punctelor de prelevare a probelor, campaniile de monitorizare în termen de durată și ritmicitatea prelevărilor, metodele de sampling și de măsurare, procedurile de prelucrare a datelor de măsurare pentru obținerea rezultatelor. În urma operațiilor de sampling se obțin probele pregătite pentru analiză. Sunt necesare câteva delimitări de termeni. Proba este o porțiune dintr-un sistem, în cazul nostru de mediu, reprezentativă pentru locul și momentul prelevării. Samplingul, așa cum am mai spus, reprezintă două tipuri de activități: prelevarea probelor din mediu și, respectiv, pregătirea lor pentru măsurare. Pe de altă parte, caracterizarea unei probe constă în determinarea parametrilor de calitate, în mod deosebit în cazul nostru a concentrației poluanților prezenți în probe, pe baza unor măsurători, adică pe baza analizei calitative și cantitative. Rezultatele măsurătorilor îl constituie datele de măsurare. Măsurătorile se bazează pe metode analitice, utilizând echipamente adecvate. Pentru analizele de mediu există metode analitice standardizate. În urma măsurătorilor se obțin niște date, exprimate în unități de măsură specifice metodei analitice. Datele obținute în urma măsurătorilor sunt prelucrate pe baza legilor fizico-chimice, astfel încât sunt transformate în rezultate.
Rezultatele procesului de monitoring sunt exprimate ca și concentrații ale poluanților în unități de măsură specifice reglementărilor. Cum anume raportăm concentrațiile poluanților? În primul rând, trebuie știut că unitățile de măsură ale concentrațiilor depind de starea de agregare a probei și de cantitatea poluantului în probă. În tabelul acesta sunt prezentate exemple de unități de măsură specifice concentrației poluanților din probe gazoase, lichide sau solide, conform reglementărilor. Concentrațiile în probă gazoasă se exprimă ca raport de masă de poluant la volum de probă. Concentrațiile în probe lichide se exprimă ca raport de masă de poluant la volum de probă. Iar concentrațiile în probe solide se exprimă ca raport de masă de poluant la masă de probă. Am ajuns și la ultima etapă a monitorizării mediului, cea de evaluare a rezultatelor și raportarea lor. Rezultatele monitorizării trebuie să răspundă scopului și obiectivelor programului, să închidă ciclul acestor etape. Aceste rezultate se raportează instituțiilor autorizate sau oricărui grup care a lansat un program de monitorizare. Astfel, am prezentat și schema activităților de monitorizare a mediului cu rezultatele corespunzătoare. Pentru completarea cunoștințelor, vă sugerăm să consultați în continuare documentele suplimentare oferite ca texte sau linkuri la informații de specialitate.